Vă invit să deschidem Sfânta Scriptură la Evanghelia după Luca, la capitolul 17 și vom citi de la versetul 11 până la versetul 19. Evanghelia după Luca, de la capitolul 17, începând cu versetul 11. Este cuvântul lui Dumnezeu pentru noi. Și când ne vorbește Dumnezeu, răspunsul omului trebuie să fie cel pe care l-a rostit Samuel în noaptea în care i-a vorbit Dumnezeu pentru prima dată. Vorbește, Doamne, căci robul Tău ascultă. După citirea acestui paragraf vom sta în rugăciune și vom cere lui Dumnezeu să ne vorbească și să ne pregătească inima ca să înțelegem și să ascultăm. În rugăciune cu voce tare ne va conduce fratele Ioan Moca, este la ușă, jos aici, spre tronsonul 4. Iisus mergea spre Ierusalim și a trecut printre Samaria și Galileea. Pe când intra într-un sat, l-au întâmpinat 10 leproși. I-au stat deoparte și au ridicat glasul și au zis: Iisuse, Învățătorule, ai milă de noi! Când i-a văzut Iisus, le-a zis: duceți-vă și arătați-vă preoților! Și pe când se duceau ei, au fost curățiți. Unul din ei, când s-a văzut vindecat, s-a întors slăvind pe Dumnezeu cu glas tare, s-a aruncat cu fața la pământ la picioarele lui Iisus și i-a mulțumit. Era samaritean. Iisus a luat cuvântul și a zis: oare n-au fost curățiți toți cei 10? Dar ceilalți 9, unde sunt? Nu s-a găsit decât străinul acesta să se întoarcă și să dea slavă lui Dumnezeu? Apoi a zis: scoală-te și pleacă, credința ta te-a mântuit. Amin. În relațiile dintre oameni, gestul mulțumirii poate îmbrăca mai multe forme. Uneori mulțumirea este cât se poate de superficială, doar de pe vârful limbii. Îți spune așa în trecere, poate cu o notă de ironie sau de frivolitate: mulțam. E o mulțumire, așa-i? Alteori, mulțumirea poate să fie sinceră, un fel de recunoștință pentru ceea ce i s-a oferit sau i s-a făcut, și spune mulțumesc frumos, dar dincolo de vorba aceasta, n-are niciun fel de sentiment de datorie față de cel căruia îi mulțumește. O vorbă frumoasă, spusă sincer, și s-au încheiat lucrurile. Și dacă te întreabă cineva cum s-a încheiat, spune: i-a mulțumit. Și s-a terminat, așa-i? Alteori mulțumirea poate să îmbrace forma sinceră, de recunoștință, și după cuvântul mulțumesc frumos, omul face ceva ca răspuns. Fie îți întoarce serviciul, fie îți face o atenție, un buchet de flori, o ciocolată, un card pe care scrie mulțumesc frumos, după care spune: acum suntem chit. Deci mi-a făcut, i-am întors înapoi lucrurile și de acum încolo n-am niciun fel de obligație. E și asta o formă de mulțumire, așa-i? Alteori, mulțumirea este sinceră, este însoțită de un cuvânt de mulțumire din inimă, după care spune: îți rămân dator
Până când? Toată viața. Deci, ceea ce mi-ai făcut declanșează în inima mea un sentiment de recunoștință, dar schimbă pentru totdeauna natura relației dintre noi. Îți voi rămâne recunoscător toată viața. Relația dintre noi se schimbă. Acum, modul în care ne raportăm unii la alții în acest mod de a ne exprima mulțumirea se transferă asupra relației cu Dumnezeu. Și în relația cu Dumnezeu găsim formele acestea de mulțumire. Când ne uităm însă la învățătura biblică despre mulțumire, ne uităm prin ceea ce Dumnezeu ne descoperă și prin ceea ce Dumnezeu așteaptă de la noi. La finalul episodului în care este prezentat miracolul vindecării celor 10 leproși, Domnul Iisus pune două întrebări. Două întrebări care au o adresă specială înspre inima ta și inima mea. Prima întrebare. N-au fost vindecați? Câți? Toți cei 10. Ce răspundem la această întrebare? N-au fost vindecați oare toți cei 10? Ba da! A doua întrebare. Dar ceilalți 9 unde sunt? Ce răspuns la întrebarea aceasta? Unde sunt ceilalți 9? Când Domnul Iisus pune întrebarea aceasta, nu este o întrebare retorică. Ca să coloreze puțin conversația. Nu este o întrebare de curiozitate. Nu știe ce s-a întâmplat cu ceilalți 9 și pune o întrebare. Ca și când ar dori să afle informații. Întrebarea Domnului este o întrebare teologică. E o întrebare care are o semnificație mult mai profundă. Ca să ne ajute să înțelegem ce înseamnă mulțumirea din perspectiva cerului. Ca să ne apropiem de perspectiva cerului asupra mulțumirii și de ceea ce este în spatele întrebării Domnului, vă invit să deschideți scripturile la Luca 17 și să le aveți deschise, pentru că vom urmări textul și să vedem ce este la vedere și ce este în spatele textului. Ca să ne putem apropia de răspunsul la întrebarea, dar ceilalți 9 unde sunt? Iisus mergea spre Ierusalim și a trecut printre Samaria și Galileea. Dacă nu cunoaștem istoria vieții Domnului Iisus, în perioada în care mergea spre Ierusalim, relatat în versetul 11, pierdem o bogăție întreagă de semnificații. Oare în care dintre călătoriile Domnului spre Ierusalim se petrece evenimentul acesta? Când anume în intervalul celor 3 ani și jumătate are loc această călătorie? Întoarceți-vă rog la Evanghelia după Ioan, la capitolul 11. Evanghelia după Ioan, capitolul 11. Aici este relatat miracolul învierii lui Lazar. Miracolul acesta a fost raportat fariseilor și cărturarilor, Sanhedrinului, și de la versetul 47 din capitolul 11 citim. Atunci, preoții cei mai de seamă și fariseii au adunat soborul sau Sanhedrinul și au zis, ce vom face? Omul acesta face multe minuni. Dacă lăsăm așa,
toți vor crede în El și vor veni romanii și ne vor nimici și locul nostru și neamul nostru. Unul din ei, Caiafa, care era mare preot în anul acela, a zis: voi nu știți nimic. Oare nu vă gândiți că este în folosul vostru să moară un singur om pentru norod și să nu piară tot norodul? Dar lucrul acesta nu l-a spus de la el, ci fiindcă era mare preot în anul acela, a prorocit că Iisus avea să moară pentru neam. Și nu numai pentru neamul acesta, ci ca să adune într-un singur trup pe copiii lui Dumnezeu cei risipiți. Din ziua aceea au hotărât să-l omoare. De aceea Iisus nu mai umbla pe față printre iudei, ci a plecat de acolo în ținutul de lângă pustie, într-o cetate numită Efraim, și a rămas acolo împreună cu ucenicii săi. Un miracol extraordinar. După 4 zile de stat în mormânt, trupul lui Lazar este adus la viață. Miracolul se răspândește cu rapiditate în Ierusalim. Preoții, cărturarii, fariseii, soborul, în loc să fie cutremurați de faptul că harul lui Dumnezeu se manifestă cu atâta putere, au hotărât să-L omoare pe Iisus Hristos. Ca răspuns la decizia lor, Domnul Iisus pleacă din zona Betaniei și se duce spre nord, înspre ținutul Galilei și deasupra Samariei. Și stă câteva zile acolo, după care hotărăște să meargă spre Ierusalim, pentru că el merge după calendarul cerului. Și comentatorii spun că mai sunt 2 sau 3 săptămâni până la intrarea în Ierusalim. Și acum, în trecerea lui printre Samaria și Galileea, 2 regiuni care sunt alăturate geografic, dar separate din toate punctele de vedere. Cei din Galileea sunt iudei. Țin legea ceremonială iudaică. Cei din Samaria sunt amestec, corcitură, zicem noi. Rămășițe de evrei amestecată cu păgâni din vremea repopulării acelei zone, când regatul de nord a fost dus în robie, 722 înainte de Hristos. Și s-a format o populație păgână cu elemente din iudaism, dar predominant păgână. Cei din Galileea și cei din Iudeea se fereau de samariteni pentru că orice apropiere, orice contact cu ei însemna necurăție ceremonială. Din punct de vedere ceremonial erau declarați necurați, s-au pângărit. Și acum înțelegem mai bine episodul de la fântâna lui Iacov din Samaria, când Domnul Iisus stă de vorbă la fântână cu o femeie samariteancă. Și textul consemnează că iudeii nu au legături cu samaritenii. Și acum drumul pe care îl alege Domnul Iisus este la granița dintre cele 2 regiuni. Și când se intre într-un sat, o colonie de leproși, nu unul singur, o colonie de leproși prinde veste că trece Iisus pe acolo. Se apropie la distanța permisă de lege și strigă: Iisuse, Fiul lui David, ai milă de noi! Interesant că nu cer: Iisuse, Fiul lui David, schimbă legea sănătății. Să avem și noi, leproșii, alt tratament mai bun. Nu îi spun: Iisuse, Învățătorule, vorbește cu casa de asigurări să ne dea și nouă asigurări mai bune. Toate astea și-au locul lor și vremea lor. Cei 10 leproși strigă după totul altceva. Ce invocă ei? Ce invocă? Invocă milă. De ce invocă milă?
pentru că starea lor este una irreversibilă. Lepra este o boală irreversibilă, fără vindecare și contagioasă. Este o boală care evoluează și evoluează dramatic. Cel contaminat cu lepră este izgonit din mijlocul oamenilor. Este izolat, scos în afara cetății, va trebui să stea prin locuri pustii, departe de oameni, și oricine se apropie de el, la o distanță de câteva zeci de metri, trebuia să strige: necurat, necurat, pericol! Nu te apropia! Boala este progresivă. Este o moarte vizibilă pentru că putrezește trupul, se descompune. În mizerie extraordinară, fără condiții de igienă, mănâncă ce li se aruncă sau ce găsesc pe câmp, departe de familie. Problema nu este dacă, problema este cât mai stau în mizerie, în chinul acesta, în deteriorarea aceasta, până când vor muri ca niște hoituri pe câmp. Și trece pe acolo Iisus. Și în disperarea lor se înalță o rugăciune. Și strigă de departe: Iisuse, Învățătorule, ai milă de noi. În starea în care suntem noi, numai mila lui Dumnezeu mai poate schimba lucrurile. De pe pământ nimic. De pe pământ n-avem nicio șansă, lepra nu se vindecă. La ora aceea nu era niciun tratament și nicio șansă de a scăpa cu viață. Iisuse, Învățătorule, ai milă de noi. Știți că în disperare oamenii strigă către Dumnezeu? În disperare oamenii strigă către Dumnezeu. Și cei care nu merg la biserică, și cei care nu sunt religioși, și cei care se declară atei, în disperare strigă după milă de sus. Strigă și ei. Răspunsul Domnului este interesant. Pentru că în Evanghelia după Luca, în capitolul 5, s-a apropiat de Domnul Iisus un lepros care era plin de lepră din creștet până în tălpi, ultima fază. Și Biblia spune că lui Iisus i s-a făcut milă de el și s-a atins de el. S-a atins și s-a curățit instantaneu, pe loc. Dar de data aceasta Domnul Iisus nu se apropie de ei, nu se atinge de ei, la strigătul lor: Iisuse, Fiul lui Dumnezeu, Iisuse, Învățătorule, ai milă de noi, le spune: duceți-vă și arătați-vă preoților, duceți-vă la preot. Așa că e interesant răspunsul Domnului. Dar pot preoții să vindece lepra? Da sau ba? Nu pot. Și atunci de ce îi trimite la preot? Trebuie să ne întoarcem în Vechiul Testament, în Cartea Levitic. În Cartea Levitic, la capitolul 13, una dintre responsabilitățile preoților era de diagnostic. Să pună diagnosticul de lepră spre deosebire de alte boli de piele. Și în cazul leprei, preotul era cel care lua decizia izgonirii leprosului din familie, din societate și izolarea lui pentru restul vieții. Era slujba preotului să pună diagnosticul și slujba preotului era să îl izgonească din sat, din cetate. În capitolul 14 din Levitic, sunt curios câți dintre noi când ne ducem acasă luați Levitic 14 și 15 și îl citiți. Levitic capitolul 14, o altă responsabilitate a preotului era să constate vindecarea. Dacă cineva a fost diagnosticat cu lepră, trebuia să meargă la preot și preotul care pune diagnosticul constată și vindecarea. Așa că Domnul Iisus îi trimite la preoți. Când Dumnezeu a dat legea prin Moise și a stabilit în legea lui Moise responsabilitatea preotului de diagnoză și de constatarea vindecării, de la vremea aceea până la Domnul Iisus au trecut 1500 de ani.
Întrebare de cunoștințe biblice. În toată perioada de aceea de 1500 de ani, câți leproși s-au vindecat? Câți leproși s-au vindecat timp de 1500 de ani și avem relatat în Biblie? Câți sunteți de acord că a fost unul? Câți sunteți de acord că au fost mai mulți? Sunt convins că vă duceți la Biblie după masă. În toată perioada de 1500 de ani, în Biblie, sunt relatate doar două cazuri de vindecare de lepră. Și nici unul dintre cele două nu s-au dus la preot. Primul caz de vindecare de lepră a fost a Mariei, sora lui Moise. Vă duceți aminte? Pentru că l-a bârfit pe fratele ei și pe soția fratelui ei și Dumnezeu a pedepsit-o și lepra e pedeapsă. E pedeapsă pentru păcat. Și Maria este lovită cu lepră, scoasă afară din cetate, din tabără, o săptămână și după o săptămână Moise, fratele ei, pe care l-a vorbit de rău, l-a bârfit. Moise se roagă lui Dumnezeu și Dumnezeu o vindecă pe Maria și Maria revine în tabără. Al doilea caz de vindecare de lepră este un păgân, Naaman Sirianul. Naaman Sirianul află de la o fetiță, roabă de război, care îi spune soției acestui comandant armatei Siriei, comandantul care a invadat și care a făcut mari, mari suferințe și necazuri. Fetița aceasta îi spune soției acelui om care a făcut prăpăd de război în țara ei. O, dacă domnul meu ar fi în Samaria la prorocul acela. Prorocul acela l-ar vindeca de lepra lui. Nu știu câți ani a avut fetița aceea, dar o admir din toată inima și când voi ajunge în cer, una dintre întrebările la care am să caut răspuns este cum a chemat-o pe fetița aceea și cine a crescut-o. Extraordinară mărturie. Acum, în 2 Împărați, capitolul 5, ni se spune că Naaman ia în serios vorba acelei fetițe, îi spune împăratului cu scrisori de acreditare, pleacă înspre Samaria. 2 Împărați, capitolul 5. Împăratul lui Israel intră în frison și spune, asta este pricină de declarație de război. De ce? Pentru că niciodată nu s-a vindecat vreun lepros de lepra lui. Și spune, sunt eu Dumnezeu ca să vindec lepră? Adică lepra nu are vindecare. Numai Dumnezeu ar putea face o asemenea minune. Elisei află și îi spune împăratului lui Israel să-l trimită pe Naaman la el. Naaman se duce și vine cu toată suita lui și este cu antemergători și este cu tot ce înseamnă o coloană oficială. Ajung la casa lui Elisei și Elisei nici măcar nu iese din casă, trimite un rob să-i spună, du-te la Iordan și te scaldă de 7 ori și te vei face curat. Și Naaman se consideră umilit. Nu se respectă protocolul demnitarilor. Imaginați-vă că ar veni primul ministru al României și vrea să stea de vorbă cu fratele Doru la Biserica Emanuel și fratele Doru roagă pe una dintre surorile sau unul dintre frații care sunt în administrație și îi spune, du-te, spune domnului prim-ministru să se ducă la Criști să se scalde de 7 ori. Ce ziceți care zice primul ministru al României? Ei, reacția acolo este mult mai mare că acesta este comandant de armată și se declanșează o mânie în el. Dar unul dintre slujitorii lui înțelept spune, stăpâne, dacă ți-ar fi cerut un lucru greu, nu l-ai fi făcut? Cu atât mai mult că ți-a cerut ceva ușor, du-te și ascultă. Naaman se duce, se scalde de 7 ori în Iordan și carnea i s-a făcut curată ca unui copil. Se întoarce de acolo la Elisei și spune 2 Împărați, capitolul 5, versetul 15.
Naaman s-a întors la omul lui Dumnezeu cu tot alaiul lui și când a ajuns s-a înfățișat înaintea lui și a zis: iată, cunosc acum că nu este Dumnezeu pe tot pământul decât în Israel. Nicăieri nu se întâmplă așa ceva. Că niciun alt Dumnezeu nu poate face așa decât adevăratul Dumnezeu. Știți ce declară Naaman? Miracolul vindecării de lepră este intervenția lui Dumnezeu, amin. După care spune: din ziua aceasta viața mea se schimbă. Mă întorc înapoi, dar se schimbă viața mea. Și veți citi cum s-a schimbat viața lui. Acum când Domnul Iisus trimite cei 10 leproși la preoți, îi trimite să se arate preoților. Oare de ce îi trimite? Pentru că în viața vieții lor, până la Domnul Iisus Hristos, nici un preot n-a trăit miracolul de a vedea un lepros vindecat de lepra lui. Că suntem în faza în care Domnul Iisus aduce ultimele dovezi a divinității lui, a faptului că El este adevăratul Mesia. Că lucruri pe care le face doar Dumnezeu le săvârșește El. Să le demonstreze clar în cuvinte și în fapte că El este Dumnezeu adevărat. Și preoții să constate. Este o ultimă încercare a Domnului de a-i trezi pe preoți din adormirea lor spirituală. Și cei 10 leproși se duc. Și în timp ce merg, fiecare spre localitatea lui, se întâmplă un miracol. Se regenerează țesuturile. Să se regenereze țesuturile. Și mădulare care au fost mâncate de lepră. Și părți din trup care au fost mâncate și au căzut. Să se refacă și să le crească trupul la loc cu tot ce înseamnă un trup sănătos normal. În timp ce se duc, se întâmplă miracolul acesta. Ce nu s-a mai întâmplat? Când se întâmplă miracolul acesta, ne spune evanghelistul Luca că unul dintre ei, când s-a văzut vindecat, s-a întors slăvind pe Dumnezeu, slăvindu-L cu glas tare, s-a aruncat cu fața la pământ, la picioarele lui Iisus și i-a mulțumit. Era samaritean. Ne vom întoarce la ceea ce face omul acesta, dar este un vădit contrast între el și ceilalți. Așa că în acest context, când omul acesta, fiind beneficiarul unui miracol Dumnezeu, se întoarce, vine din nou la Iisus. Și Domnul pune întrebarea: n-au trăit toți cei 10 miracolul acesta? Au trăit oare cei 10 miracolul? Au fost și ei vindecați? Și Biserica Emanuel știe răspunsul. Au fost sau n-au fost? Da. Deci au trăit același miracol. Au primit aceeași binecuvântare. Întrebarea a doua: unde sunt? Ce ai răspunde dacă ai fi fost acolo și te-ar fi întrebat: dar ceilalți nouă unde sunt? Unde crezi că sunt? Unde sunt? S-a făcut tăcere. Oare unde sunt? Întrebarea nu este retorică, nu este ca să afle informații. Știa Domnul Iisus unde sunt? Pentru cine a pus întrebarea? Pentru cei din vremea lui și pentru noi. Ce înseamnă întrebarea aceasta? Unde sunt oamenii aceștia în relație cu Harul lui Dumnezeu? Unde sunt oamenii aceștia în raport cu cerul? Și răspunsul nostru este: în raport cu cerul, oamenii aceștia i-au întors spatele lui Dumnezeu. Cel care le-a dat binecuvântarea, cel care le-a dat viață,
acelui îi întorc spatele. Și se duc înspre cele de pe pământ. Dar nu-i numai atâta. Când întorc spatele lui Dumnezeu și pleacă și întreabă unde sunt ceilalți nouă, răspunsul biblic este pe calea pierzării. Sănătoși în drum spre iad. Vindecați în drum spre iad. Pentru că au plecat de la cel care este calea, adevărul și viața. Unde sunt cei care au primit viață de la Domnul? Unde sunt cei care, mergând în spital, au strigat Doamne-i milă și au ieșit de acolo? Unde sunt cei care au scăpat din accidente de mașină? Unde sunt cei care au fost izbăviți din mari necazuri? Un comentator spunea, de fapt vorbind metaforic, tot pământul este o colonie de leproși. Tot pământul este o colonie de leproși. Pentru că, din punct de vedere spiritual, păcatul este lepră. Este lepra păcatului. Și acestor oameni de pe colonia aceasta a pământului, Dumnezeu le oferă harul mântuirii. De unde sunt cei nouă? Cei nouă sunt pe calea pierzării. Și acum Domnul Iisus întoarce lumina cerului spre acest om care se întoarce. Unul din ei, când s-a văzut vindecat, s-a întors. S-a întors 180 de grade. S-a dus într-o direcție și când a văzut harul lui Dumnezeu, s-a întors înapoi la cel care este Domnul Harului. Când s-a văzut vindecat, nu s-a dus tot mai departe de el. Când s-a văzut vindecat, s-a întors cu toată ființa lui la el. Repet ce le spun tinerilor din când în când, pentru cei care nu au fost acolo și pentru părinții care e bine să audă. Mă întreabă tineri la întâlniri în țară, aici, peste hotare, următorul lucru, frate Paul. E păcat dacă un tânăr, stând cu prietenii, cu colegii lui, într-o seară, într-un moment din acesta așa mai relaxat, bea și el un pahar de bere sau un șpriț sau mai știu eu ce altceva. E păcat, își pierde mântuirea dacă face asta. Ce ați răspunde? Și spun, asta e întrebare simplă. Puneți-mi una mai complicată. Păi, frate Paul, dacă după ce a băut, e luat așa și la dans și, și dansează, a băut și a dansat, își pierde mântuirea sau nu își pierde? Și zic, și asta e întrebare simplă. Puneți-mi întrebare și mai complicată. Păi, frate Paul, da, dacă după ce au făcut asta, se duc și, și păcătuiesc împreună, își pierde mântuirea sau nu își pierde mântuirea? Și zic, dar și asta e întrebare simplă, n-aveți mai complicată. Păi dacă după aceea, frate Paul, mai trăiesc împreună mai multă vreme și fac și alte lucruri și au făcut și un avort, își pierd mântuirea sau nu își pierd mântuirea? Ce ziceți dumneavoastră? Iar s-a făcut tăcere. Și după ce îmi pun toate întrebările și fiecare întrebare se termină cu asta, își pierd sau nu își pierd mântuirea? Asta e problema. Răspundați-mi voi să vă răspund. În Anglia, o femeie foarte bogată a ajuns la vârsta la care nu mai putea să-și conducă singură mașina. Așa că hotărâ să-și angajeze șofer. Femeie înstărită, bogată, cu resurse mari, a dat anunțul că își caută șofer particular și a spus care sunt condițiile pentru cel care va fi angajat ca șofer. Și s-au prezentat 3 bărbați. Fiecare spunând că îndeplinește condițiile. Doamna a hotărât să stea de vorbă și să-l intervieveze pe fiecare. L-a luat pe primul și i-a arătat mașina, atenție șoferi, un Rolls-Royce nou-nouț. Deci ăsta nu-i Trabant, nici Warburg. Nu-i de ăsta pâr-pâr pe șosea. E mașina mașinilor. Și a spus, spune-mi, te rog, cu ce viteză poți conduce mașina aceasta spre prăpastie și să oprești la timp, în siguranță, să nu cădem în prăpastie. Omul s-a uitat la doamnă, s-a uitat la mașină și a spus, doamnă,
Mașina aceasta o conduc cu 160 de km la oră și când suntem la 10 metri de prăpastie, am pus frâna și am înghețat-o pe loc la centimetru pe buza prăpastiei. Mulțumesc! L-a chemat pe al doilea, i-a arătat aceeași mașină, i-a pus aceeași întrebare și m-a spus: Doamnă, aș conduce mașina aceasta cu 140 de km la oră și când suntem la 20 de metri de prăpastie, am pus frâna, am oprit-o în siguranță la un metru de buza prăpastiei. Al treilea, aceeași întrebare, aceeași mașină, spus: Doamnă, cu mașina aceasta aș sta cât mai departe posibil de prăpastie. Întrebare: pe care credeți că l-a ales Doamna? Pe care? De ce? Îi întreb pe tineri și tinerii sunt cu mintea limpede și judecă normal și spun exact ca dumneavoastră. Și spun: dați-mi voi acum să vă traduc întrebările voastre. Frate Paul, cât de aproape ne putem duce de buza iadului fără să cădem în iad? Cât de aproape ne putem duce de buza iadului fără să cădem în iad? Și spun: dragii mei, Hristos n-a venit să-și păstorească turma pe buza iadului. Și Hristos nu m-a chemat să păstoresc eu turma lui pe buza iadului. M-a chemat să păstoresc turma la poala crucii. Și întrebarea nu este cât pot fugi mai departe de Hristos, ci cum mă pot apropia mai mult de El. Cum pot să vin la poala crucii Lui? Și samaritanul acesta, care se întoarce, problema lui nu este cum să meargă cât mai departe cu binecuvântările lui Dumnezeu, cât mai departe de El și cât mai aproape de iad. Dorința lui este să vină cât mai aproape de Domnul. S-a întors! Și s-a întors lăudându-L pe Dumnezeu cu glas tare, spunând oamenilor cât e de mare Dumnezeu, cât e de bun Dumnezeu, cât este de milostiv Dumnezeu, cât este Dumnezeul acesta de nemaipomenit, care face lucruri pe care nimeni nu le face. Și să spună: eu sunt beneficiarul minunilor dumnezeiești. Îl laudă pe Dumnezeu cu glas tare. Dar nu este doar de pe buze. Se aruncă la picioarele lui Iisus. Este gestul acela de consacrare, de predare totală. Doamne, Tu ești stăpânul, eu sunt la picioarele Tale. Aici este viața mea. Stă la picioarele Domnului în semn de mulțumire. Și nu-i spune: Doamne, de astăzi încolo suntem chit. De astăzi încolo Ți-am mulțumit, Te-am lăudat în public și acum mă pot duce să-mi trăiesc viața mea altfel. Mulțumirea este cea care schimbă radical direcția vieții noastre. Mulțumirea este cea care schimbă relația dintre noi și Dumnezeu pentru totdeauna. Apostolul Pavel pune lucrul acesta în Romani 6. El a murit pentru noi și noi trăim pentru El. El a venit din cer pe pământ la noi, ca să ne ducă pe noi de pe pământ în cer la El. Ziua mulțumirii este ziua în care îmi pun viața la picioarele Lui și spun: Doamne, de astăzi încolo sunt al Tău pentru totdeauna. Și Domnul Iisus se uită la omul acesta și întreabă: ceilalți nouă unde sunt? Sunt pe drumul spre iad. Cu binecuvântarea lui Dumnezeu la purtător. Sunt în drumul spre pierzare. Sănătoși în trup pentru o vreme. Dar mai devreme sau mai târziu, trupurile acelea vor intra din nou în fază de boală și de descompunere. E o vreme în care se bucură pentru scurtă durată că pot fugi de Dumnezeu cu binecuvântările Lui la purtător. Samariteanul, ca altă dată Naaman sirianul, recunoaște că este un singur Dumnezeu adevărat. Și acest Dumnezeu adevărat l-a cercetat prin Iisus Hristos Domnul și vine la picioarele Domnului. Și Domnul spune: scoală-te și pleacă. Ce urmează? Credința ta te-a mântuit. De astăzi încolo n-ai doar viață biologică, ai și viață spirituală. De azi încolo nu ești doar al pământului, ești și al cerului. De astăzi încolo
Te duci pe drumul care duce spre veșnicie. Te duci cu binecuvântarea lui Dumnezeu, dar te duci pe calea Lui și tot mai aproape de Dumnezeu și tot mai mult cu Dumnezeu și tot mai mult pentru slava Lui. E ziua mulțumirii. Ce înseamnă mulțumirea pe care o duci lui Dumnezeu? Am fost la biserică de ziua mulțumirii, am cântat, am zis o rugăciune și acum, Doamne, suntem chit. Tu mi-ai dat, eu ți-am dat și de aici încolo fiecare își vede de ale lui. Sau spun, Doamne, am înțeles acum că în ziua mulțumirii Tu ai dat ce ai avut mai scump. L-a dat pe însuși Fiul Său ca să vină pe pământ, să îmbrace trupul omenesc, să ia păcatele tale și păcatele mele și să meargă la cruce să facă ispășirea, pentru că plata păcatului este moartea. Și folosind metafora acelui comentator, în această colonie de leproși a venit ca să ne aducă vindecare și viață veșnică. Și apoi a spus, veniți la mine. Veniți la mine toți cei trudiți și împovărați și eu vă voi da odihnă. Pe cel ce vine la mine nu-l voi zgoni afară. Ești gata să vii la el. Ești gata să îți reevaluezi relația cu Dumnezeu din perspectiva aceasta a schimbării fundamentale, a direcției, a drumului, a modului în care ne trăim viața. Vă invit să plecăm capetele în rugăciune. Duhul lui Dumnezeu ni se adresează nouă, celor care am declarat cu gura că ne încredem în Domnul și ne-am predat viața în mâinile Lui. Am făcut chiar făgăduința în actul solemn al botezului. Și apoi de la an la an suntem tot mai departe de El. De la an la an ne ducem tot mai mult pe drumul lumii și pe drumul pierzării. De la an la an suntem tot mai distanțați și ne mai preocupă un singur lucru, să n-ajungem în iad, dar în rest să trăim pe pământ cum ne place nouă. De la an la an sunt tot mai puțin dedicat și tot mai puțin implicat. De la an la an, dacă se poate, să mă duc tot mai rar la închinare. De la an la an am tot mai puțin timp de citit Biblia și rugăciune. De la an la an tot mai puțin implicat să spun altora despre măreția, despre binecuvântările și harul iertării în Hristos Domnul. De la an la an să mă întreb dacă mai pot adăuga ceva la lucrurile firești și doar să n-ajung în iad. În baza cuvântului lui Dumnezeu, aceasta nu este mulțumire. Aceasta este o formă deghizată de răzvrătire. Este o formă deghizată de a-i spune lui Dumnezeu, ți-am întors spatele. Mă uit la cu totul alte lucruri. Acelea mi-au captat inima. Pentru acelea îmi bate inima. Acelea mă inspiră. Acelea mă atrag. Și atunci ești împreună cu cei nouă. De aceea spunem, Doamne, cercetează Biserica Emanuel. Cercetează-ne pe fiecare. Și dă-ne harul să ne întoarcem la dragostea dintâi. Ți-a dat Dumnezeu viață biologică. Te-a păzit Dumnezeu până în ziua de astăzi. Ți-a dat binecuvântări materiale. Și te confrunt acum cu cea mai mare ofertă a lui Dumnezeu. Viața veșnică prin credința în Domnul Iisus Hristos. Și când îți explică Dumnezeu ce a dat pentru tine,
pe singurului Fiu, pentru ca oricine crede în El să nu piară, ci să aibă viață veșnică. Când te uiți la modul în care ți-ai trăit viața și la relația cu Dumnezeu, înțelegi că ești pe o cale periculoasă, că te duci înspre pierzare veșnică. În ziua mulțumirii te cheamă Dumnezeu să te întorci și tu. O, Doamne, în îndurarea Ta, în mila Ta, în dragostea Ta, în bunătatea Ta și în harul Tău, Te rugăm, întoarce pe cei din casele noastre. Îndură-Te, Doamne, de ei. Îndură-Te de aceia care se duc tot mai departe de Tine și îndură-Te de aceia care trăiesc tot mai mult pentru pământ. În ziua mulțumirii, atrage-ne la crucea lui Hristos. Pune noi pasiune pentru slava numelui Tău. Pune noi pasiune pentru dedicare și sfințire. Pune noi pasiune pentru răspândirea Evangheliei. Doamne, trăim într-o cetate în care sunt sute de mii de oameni care se duc spre iad. Îndură-Te de cetatea Oradiei. Îndură-Te de vecinii noștri, de colegii noștri. Îndură-Te de aceia care primesc oferta harului nemărginit al lui Dumnezeu când îi se spune: pe cel ce vine la mine nu-l voi zgoni afară. Prin puterea Duhului Tău cel Sfânt te rugăm să bați la inima celor care sunt prezenți aici acum. Mulțumim că nu obosești iertând. Și mulțumim că ușa harului este deschisă. Prin puterea Ta supranaturală, atrage-i la Tine. Dă-le adevărată întoarcere la Dumnezeu, adevărată pocăință, adevărată consacrare. Binecuvintează-i pe cei care s-au înscris la cursul de cateheză pentru botez. Păstrează-i tare în credință. Ajută-i să crească. Te rugăm să adaugi la numărul lor. Ne rugăm pentru aceia care sunt pe listele noastre de rugăciune. Doamne, Te rugăm să le ieși înainte. Pune în Biserica Emanuel din nou pasiunea pentru mântuirea oamenilor și pentru slava numele Tău în revărsare de har. Și acum stăm cu capetele plecate. Dar ceilalți nouă unde sunt? Până astăzi Te-ai numărat împreună cu ei. Astăzi poți să spui: Doamne, eu vin împreună cu samariteanul acela la crucea Ta și Te rog să-mi ierți toate păcatele. Te rog să mă scoți din toate legăturile în care sunt prins de lumea aceasta. Te rog să mă eliberezi și să-mi dai harul să trăiesc pentru slava numelui Tău și să mă întorc acasă mântuit. Și să-mi trăiesc viața împreună cu Tine și la capătul drumului să pot ajunge împreună cu Tine în glorie. Și Domnul spune: veniți la Mine. Dacă ești gata să răspunzi chemării Lui, înalți o rugăciune din adâncul inimii și înalți-o cu sinceritate. Și cel care îți făgăduiește mântuirea îți spune că dacă vii la El te primește. Și face lucrarea de noire, de transformare, de naștere din nou. Face lucrarea de transformare a vieții și a drumului vieții tale. Oriunde ai fi, la balcon sau în sală, sau poate ne urmărești online, înalți o rugăciune. Dacă în rugăciunea aceea cu toată inima spui: Doamne, și eu doresc să îmi primești rugăciunea, să-mi ierți păcatele, să mă primești, să faci din mine copil al Tău, atunci al doilea lucru care te rog în numele Lui, a Domnului: arată-mi printr-o mână ridicată hotărârea și rugăciunea din inima ta. Și începem cu cei de la balcon. La balcon, oriunde ești, ține mâna ridicată o clipă ca să o pot vedea și spune: aici este viața mea, să vă binecuvinteze Domnul. Să vă binecuvinteze Domnul, dar v-am văzut și acolo, lăsați mâine jos, dacă sunt alții la balcon. E ziua mulțumirii. Hristos a părăsit cerul pentru tine și pentru mine.
cum o să te întorci spre casă? Dacă mai e cineva gata care să-i spună, Doamne, vreau să plec acasă împreună cu Tine, cu păcatele iertate și mântuit, primește-mă și pe mine. La balcon, dacă mai este cineva, ridică mâna sus și ține o clipă ca să o pot vedea, oriunde ești. Dar v-am văzut și acolo, să vă binecuvinteze Domnul. La balcon sunt mulți, mulți oameni acolo, să vă binecuvinteze Domnul. Jos aici, în sală, sub balcon, îți cunoaște Domnul inima, să vă binecuvinteze Domnul, da? V-am văzut, dacă sunt alții, jos aici, sub balcon, ține mâna ridicată o clipă ca să o pot vedea și spune, Doamne, aici este inima mea, viața mea, primește-mă și pe mine. Slăvit să fie Domnul. Poate ești online și te vede doar Dumnezeu. Înalță rugăciunea și ia hotărârea sfântă de a te întoarce la El. Și ca unii care am primit harul mântuirii, spunem, Doamne, mulțumim din toată inima. Mulțumim pentru jertfa Domnului, mulțumim pentru harul iertării, mulțumim pentru binecuvântările în viața personală, în familie, în biserică, mulțumim pentru Biserica Emanuel, mulțumim pentru copii, pentru tineri, pentru cor, mulțumim pentru grupele de studiu, mulțumim pentru toate lucrările. A Ta să fie slava. Amin.